Pregătesc micul dejun de cu seară. Pregătesc această budincă care este foarte sănătoasă. Despre proprietăți o să găsiți pe internet câte doriți, de ce sunt bune semințele de chia, de ce folosesc semințele de in, de ce folosesc stafidele. Deci, pun într-un pahar o lingură de semințe de chia, una de semințe de in, deci eu pregătesc 5 porții, cum deja v-am obișnuit. Atâția suntem noi în familie. Apoi vin câteva stafide de dorit negre. Stafidele negre au proprietăți mai bune decât celelalte, dar aici e de discutat. Puneți stafide de care aveți, important să nu fie stafide cu zahăr, să fie stafide naturale. Așa, și acum venim cu laptele de migdale sau lapte de soia sau lapte de cocos. În cazul meu este lapte de migdale. V-am arătat și pe canal cum se pregătește el. În cazul în care n-ați văzut, vă las linkul la descriere, dar găsiți în supermarket. Gata preparat. Se umple paharul. Eu torn câte o pic ca să văd exact cât lapte trebuie să torn pentru fiecare. Și se pune la hidratat pentru noapte. Dimineața am să vă arăt cum arată budinca. Să menționez, înainte de a merge la frigider, amestecăm semințele și apoi îl lăsăm pentru noapte la hidratat. Asta este budinca noastră din semințe de chia, semințe de in. Este foarte sănătoasă pentru micul dejun. Această masă ne ajunge pentru prânz, deci o servim la micul dejun, atât. Această budincă este foarte hrănitoare. Dacă sunteți la un program alimentar de slăbire, țineți o dietă, vă recomand cu drag să preparați această budincă pentru micul dejun.